Salutare tuturor! Suntem la CES 2022 și vreau să vă arăt cum arată dormitorul perfect anul acesta. Avem această saltea care are 80 de celule de aer împărțite pe jumătate în funcție de poziția somnului pe care o aveți în timpul nopții. Ea se ajustează dacă vreți să fie mai moale, mai soft, dacă vreți să fie mai tare, preferați mai tare. Se poate face din telecomenzile laterale. Apoi avem partea de umidificator, pentru că este foarte important să avem asta în cameră. Avem acea bară neagră pe care o vedeți deasupra patului, unde vă arată temperatura, vă arată ceasul, alarma dacă vreți să puneți. Iar mai sus avem acest proiector pe tavan, îl putem monta. Asta mi se pare genial. Iar aici unde vedeți această mică gaură, de aici vă puteți pune aromele preferate. Lavandă, orice fel de floare preferați. De aici puteți să vă faceți și această atmosferă foarte plăcută. Aveți și boxele laterale care poate să vă dea sunetul de la ceea ce vreți să vedeți de sus. Și mai avem acest purificator de aer care a luat și un premiu pentru design și care arată foarte bine și care și el este important dacă vreți ca totul din dormitorul vostru să fie foarte funcțional și foarte sănătos. Pentru că până la urmă în 2022 despre asta vorbim, despre sănătate, și somnul face parte din această categorie. Este cel mai important lucru pe care trebuie să-l aveți în vedere. Smart la această saltea, vă spuneam că ea conține 80 de celule de aer, așadar dacă dormi nemișcat, și știți că vi se întâmplă asta destul de des, ea reușește să te răstoarne în timpul somnului foarte ușor, cât să nu te trezească ca pe un bebeluș, cât să-ți miște poziția, așadar tu dimineața să nu te trezești anchilozat, cum spunem noi, de umăr, cervicală, gât și așa mai departe. Totul se setează dintr-o telecomandă și, cum vă spuneam, recomandarea specialiștilor: 22 de grade în cameră, 50% umiditate, este foarte important, și cu asta avem un somn perfect. Haideți să aruncăm o privire rapidă la cum ar trebui să arate și ce să facă un filtru purificator pentru încăpere în 2022. Și aici avem o companie coreeană, încă nu e disponibil la noi așa ceva, dar hai să vedem care e tehnologia din spate. Nu doar că arată foarte bine și este super premiat pentru design, dar acest purificator are și aplicație și alte nebunii. Pe mine însă mă interesează de obicei filtrele. Filtrele și câte tipuri de filtrare are. Can you open it for me, please? Așadar, poți să-ți iei pe ce culoare vrei tu, poate să fie cât de interesant ai vrea, însă importantă rămâne filtrarea. De ce? Pentru că, indiferent că ești în exterior sau în interior, vei avea parte de poluare. De cele mai multe ori vei avea mai multă poluare la interior. Da, ai auzit bine. Aerul din interiorul casei de cele mai multe ori este mai poluat decât cel din afară, pentru că stă pe loc. Și ca să-l filtrăm pe cel din interior, avem așadar nevoie de așa ceva. Acesta este un filtru combinat. Partea exterioară este un filtru grosier care poate fi spălat și acesta va captura particulele mari. Ăsta este responsabil cu capturarea firelor de praf, alea mari, firele de păr ale unor animale de companie, fibrele de pe haine și o parte din cele de pe piele. Mai mult de 3/4 din praful din încăpere, cam de acolo vine. După care îl dăm pe ăsta deoparte. Apropo, e foarte ușor de transportat și mutat de colo-colo. La interior mă interesează ca filtrele să fie într-adevăr de calitate HEPA, dar acestea vin cu câteva lucruri în plus. De jur împrejur, dacă te uiți pe interior, am filtre care capturează până la PM2.5, adică particule de 2,5 microni, însă pe exterior au diferite straturi. Și uite, spre exemplu, aici am cărbune activat care să captureze mirosurile. Aici am, spre exemplu, un strat suplimentar care va bloca
anumite substanțe neplăcute, cum ar fi hidrogenul sulfurat, responsabil de niște mirosuri destul de tari, iar aici acesta, spune producătorul, este bun pentru cei care au alergii la tot felul de animale de companie. Așadar, dacă pisica ta te face să strănuți, un astfel de filtru o să-ți rezolve problema. Aceste filtre împreună pot gestiona aerul dintr-o încăpere destul de mare, o sufragerie sau poate dormitorul în care îți petreci noaptea. Indiferent de încăperea din casă, fie că e camera copilului, fie că e sufragerie sau dormitor, apelează la un filtru purificator, însă cam acestea sunt lucrurile cele mai importante la care poți să te uiți. Pleacă de la un filtru HEPA și peste el adaugă accesorii suplimentare astfel încât să poți să faci filtrarea cât mai eficientă. Aerisește suficient de des și folosește și dezumidificare. Indiferent de producător, aceste filtre ar trebui să fie certificate HEPA și ar trebui ca marginile lor să fie aproape sigilate ca aerul să nu scape pe lângă. Dar despre filtre și purificare mai povestim noi. Dă-mi un like, un share și un subscribe dacă ți-a fost de folos acest clip și dacă ne-ai prins prin ianuarie 2022, urmărește-ne cu hashtagul CavaleriaCES22 pentru toate noutățile de aici.